ce flori frumoase, nu-i așa? Sunt niște flori superbe. Ok, deci hai să ne mai prostim și să trecem la treabă. Salutare, sunt eu, Dracu Laura Rebi, și astăzi vă voi arăta ce desene am mai făcut. Și sigur, și Shopkins am făcut. O să le țin cu sus în jos, ca să, să nu vedeți. Sau, hai să începem direct. O să-l las undeva și, să fie un fel de surpriză. Ok, deci, în primul rând, și în primul rând am făcut pe preferatul meu, acest Shopkins, care este un inel Shopkins, e preferatul meu, eu zic că mi-a ieșit destul de bine. Mă rog, la ochi nu prea mi-a ieșit, dar în rest, da. Următorul preferat este, o să le iau, că, mă rog, e puțin capot îndobit, este SHP. Eu așa l-am prescurtat pe Shopkins. SHP l-am colorat cu o culoare de asta. Da. Următorul desen care eu zic că mi-a ieșit destul de bine este această prăjiturică roz Shopkins. Mă rog. Următorul este unul dintre preferatele mele și este acesta. Acest tipuraș într-un fel de pies care mănâncă o înghețată. Mă rog, aici are ochișorii, breton, hei. Mă rog. Următorul super cute care îmi place la nebunie este acest pantof Shopkins. Eu zic că mi-a ieșit destul de bine. Și să știți că aceștia nu sunt copiate decât unul. Și nu am pus și să fac așa că n-am, mă rog. Am luat decât după acest checklist. M-am uitat la aceste imagini. M-am făcut acesta. Acest cățeluș. Uite, asta să vi-l arăt pe care. Uite acesta de aici. Nu știu dacă se vede acesta. Bun edit. Mă rog. E foarte drăguț, eu zic că mi-a ieșit. Așa. Următorul este tot la fel. Este primul meu desen făcut. Și acela este cu Shopkins, apropo. Este acesta. Mă rog, am uitat să-i colorez gura. Și voi trebuie să-mi ziceți ce Shopkins să fac DIY, cum să-l desenați, așa. Următorul este un desen care nu-mi place de nicio culoare, dar trebuie să pun până la urmă, este acesta. După aia avem pe Marina, care mi-a ieșit oribil pentru că am făcut-o așa în grabă. Într-un minut am terminat-o, dar să-mi ziceți dacă vă place mie deloc, dar mă rog. Să-mi ziceți care vă place. Îl avem pe acesta care chiar mi-a ieșit bine, o să zic. Îl pies și acesta. Okay. Deci acestea au fost desenele mele făcute astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de un like, un un share și un subscribe. Și noi ne vom revedea data viitoare la un nou episod. Bine, deci, pa!